ISU Suceava a trimis Inspectoratului de Poliție, dar și secțiilor de drumuri naționale de pe raza județului nostru solicitări de informare în privința problemelor punctuale. Totodată și primăriile au fost invitate să ofere o listă cu utilajele existente pe raza fiecăruia pentru intervenții de dezzăpezire. Primăria Slatina a fost singura care nu s-a conformat. Am anticipat acest material și vreau să vă prezint o adresă care am trimis-o la mai multe structuri, prin care răspunsurile primite la structuri ne-au edificat și vă dau răspunsul domnilor voastre. Am trimis către Inspectoratul Județean de Poliție, către drumurile naționale și drumurile județene o adresă, prin care am cerut să ne pună la dispoziție bază legală, procedurile interne cuprinzând responsabilitățile de acțiune, conducere, coordonare, aprobare, documente întocmite, flux informațional, dar și finanțarea activităților în cauză și alte date de interes pentru următoarele măsuri preventive operative pe linia situațiilor de urgență. 1. Închidere de restricționare trafic pe un sector de drum. 2. Curățare, defrișare, toaletare, arbori pe marginea căilor de comunicații. 3. Ridicarea, îndepărtarea mijloacelor auto imobilizate pe căile de comunicații, urma unor accident. Am venit cu adresa aceasta pentru că vedeți că drumurile noastre sunt din ce în ce mai circulate și avem situații când aceste riscuri și cu dezzăpezi sau alte situații când se impune închiderea restricționarea a drumurilor, trebuie să vedem unde și cum se face. Curățarea, defrișarea, toaletarea arborilor, dar nu mult cele din urmă, ridicarea sau îndepărtarea mijloacelor auto. Am primit răspunsuri care ne-au edificat. Vă dau citire un răspuns care l-am primit de la Drumuri Naționale și spune așa. În ceea ce privește intervenția în cazul producerii accidentelor rutiere în urma cărora partea carosabilă este blocată de autovehicule implicate în elemente și sau bunuri transportate evite de eliberarea părții carosabile se efectuează de către personalul propriu al SDN și districtele din subordine și de către societăți comerciale care sunt semnatare contractelor de întreținere drumuri naționale prin vară, respectiv pe timp de iarnă, care dispun de automacarale, trale, remorchere. Am făcut corespondență cu toate cele 114 UAT-uri și cu cei 3 administratori de drumuri, SDN Suceava, SDN Câmpul Moldovesc și Direcția Drumuri Județene Suceava. Nu am primit răspuns până la ora când vorbim de la 3 primării, Horonicu de Sus, Moldova, Sulța și Slatina. Au fost luați și telefonic astăzi de către primul ajunct colonelul Hoffman, 2 primari, dacă nu mă înșel și dacă greșesc, domnul Hoffman, mă corectați, de la Horonicu de Sus și Moldova, Sulța au spus că le-au trimis documentele. Slatina nu avem niciun fel de informație. La ședința Comitetului Județean pentru Situații de Urgență s-a ridicat și problema acordurilor cadru încheiate de cei de la drumuri, dar și a perimetrelor unde pot interveni. Există acord cadru, în baza căruia urmează să fie semnat contract subservient. Este în derulează, urmează, sunt formalități care trebuie să îndeplinite și care în perioada imediat următoare se vor îndeplini. Cum avem semnat contractul, vom face informarea corespunzătoare. În rest, aprovizionarea cu sare a început. Față de stocurile care au fost prezentate, acum au evoluat. Deci avem deja 3 zile de când transportăm la secția Suceava cam câte 200 de tone pe zi. Și continuăm aprovizionarea astfel încât să atingem cotele prevăzute în normativul și instrucția de acțiune pe timp de iarnă, care prevede că până la 1 noiembrie trebuie să avem 25%, n-a fost până la 1, dar în prezent am ajuns la cei 25%, până la 1 decembrie trebuie să avem asigurat 50% din necesarul pe toată iarna. Referitor la circularea care am primit, răspunsul care l-am primit de la CNADR, deci dacă vă însușiți și vă preocupă și veți rezolva în viitor problema de degajare a drumurilor care vă aparțin în zona accidentelor, în zona blocajelor, în zona unor, eu știu, utilaje, mașini care pot rămâne și pot obtura sau o cale sau tot drumul. Deci răspunsul este, sunteți pregătiți sau nu? Așa se procedează, cum au transmis și informația, numai că în prezent nu există semnat contractul subsecvent. Dar, cum s-a procedat deja în cele 2 evenimente care au fost la SDN Suceava și la Dănila și la Fălticeni la intrare, s-a intervenit și sigur că este problema noastră internă de a rezolva până la capăt situația și vor fi rezolvate. Și la Câmpul situația este similară, în stadiul contractelor este aceeași, de asemenea s-a început la noi aprovizionarea cu sare,
Deocamdată probleme deosebite nu sunt, sperăm deci să nu avem. Avem contract în derulare cu o asociere de firme care au inclusiv partea de iarnă în contract asigurată, modernizarea, reabilitarea, marcaj, rutiere. Deci suntem pregătiți pentru a interveni eficient în timp de iarnă. Sigur, în condiții specifice, știm cu toții cât de greu la anumite momente să intervii, dar în bună colaborare cu toate structurile care sunt parte ale CJS-ului, cred că o să depășim.